Bun găsit, dragi telespectatori, iată-ne din nou împreună în acest univers al științei în cadrul istoriei medicinei, pentru că, de fapt, medicina și în special când vorbim despre plante, este o adevărată știință comparativ cu medicația de sinteză. Astăzi vom avea niște teme foarte, foarte frumoase și foarte interesante. De fapt, putem vorbi de adevărata formă de tratament și chiar forma primară, am putea spune. Primară, o să vedeți în cuprinsul acestei emisiuni de ce spunem o adevărată formă primară. Da. Invitatul meu de astăzi, cine credeți că este? Da? Este primul meu fecior, bogat în copii, da? Un copii deștept, este domnul academician Manea Ștefan, sau Ștefan Manea, care a venit alături de tatălui pentru a vorbi cum trebuie să trăim mai mult, cum trebuie să trăim mai bine, cum trebuie să fim mai sănătoși. Domnia sa, știți cu toții, este unul dintre cei mai mari producători, nu numai de la noi din țară, să știți, dar chiar și din Europa, America încă nu am cucerit-o, legat și de gemoterapia sistemică, vorbim enzimoterapia sistemică, gemoterapia sistemică și mai multe, da? Mai multe sisteme. Da. Salut și bine ai venit, domnule academician. Bine te-am găsit, tati, și sper să continuăm emisiunile astea așa. Păi dacă tocăm atâtea enzime, da, e normal. Da. Ăsta e viitorul, da. A înțelege. Da. Chiar că avem și un alt titlu, enzimele, medicamentele viitorului, așa că le putem conjuga foarte, foarte bine. Da, din punctul ăsta de vedere. De ce am zis că aceste enzime sunt forme primare de tratament? Pentru că la urma urmei trebuie să ne gândim la un lucru foarte important, că noi le-am consumat, însă nu am știut ce să consumăm, calitatea produsului, pentru că enzimele s-au născut de când s-a născut... De când lumea. Viu. Da. Da? Dar, din punct de vedere științific, a fost un doctor nebun care a umbrat la microscop Edward Hubble prin anii 1930 și ceva, o să anunțăm și pe burtiera. A luat și primul Nobel. Da. Deci putem spune că este o adevărată știință. Haideți să mai facem un istoric și apoi să vorbim și de calitatea unor produse enzimatice pe care tu le-ai dezvoltat, pentru că la urma urmei trebuie să ne gândim că mulți au zis că, domne, cei care au pus bazele enzimoterapiei sistemice au fost nemții. Și eu am crezut la un moment dat așa, dar asta era numai o problemă publicitară, ca să zic, brandă țară, pentru că ceea ce ai făcut tu, ceea ce ai preluat, ceea ce ai dezvoltat, ei nu prea au făcut, de exemplu, în gemoterapie din punctul ăsta de vedere. Și aici vorbim de enzime. Eu vreau să spun că acum 27 de ani, în urmă, când am făcut primul produs enzimatic și am vrut să-l înregistrez, era Redigestul, la noi nici nu exista categoria de produse enzimatice. Nici nu se știau ce sunt ele. Când m-am dus să înregistrez primul produs pe bază de enzime pe care l-am făcut, și care era, cred, dintre puținele, așa, pe bază de... Că citisem eu niște materiale de la japonez cu cuticola de pipotă, cu toată treaba asta. Când m-am dus să înregistrez, mi s-a spus, enzime? Ce sunt ele? Da. Și nu știam cum să... Păi nu există clasa asta. Gândiți-vă să înregistrați în altă parte, la altă categorie. Unde să înregistrați? Eram foarte abătut așa, până la urmă îmi spune fata de la ghișeu, noi, dar ce face produsul ăsta, că te văd așa abătut și nu vrei să pleci de aici deloc? Și eu zic, păi ce să facă? Zic, reglează digestia. Zic, domne, redigest și fă-i că e produs alimentar. Și gata, s-a terminat toată istoria lui. Alimentar. Da. Produs, primul produs enzimatic în România și nu numai în România. Că după aceea m-am lămurit că și în Europa nu existau produse enzimatice înregistrate sau produse enzimatice recunoscute, pentru că
Despre enzime s-a vorbit mult mai târziu. E așa cum ai arătat, că abia în 1946 s-a luat premiul Nobel pentru ce sunt ele, dar de îmbrățișat nu le-a îmbrățișat nimeni ca să poată să se dezvolte. Atunci m-am ocupat foarte mult de treaba asta și am început să... De fapt, primul produs care l-am făcut a fost acesta și pe urmă am mai făcut încă un produs pe bază tot de extract enzimatic din anghinară și am făcut anghirolul. Și la vremea respectivă am avut un noroc chior, cum se spune, așa că am găsit rușii care căutau anghirol. Păi nu-i interesa că e enzime sau nu. Și am avut trei ani de zile un export extraordinar. Cu banii de luați din acest export masiv, am reușit să fac prima linie de fabricație, prima secție și așa departe. Așa că enzimele pentru mine sunt și istoria mea ca întreprindere în momentul cum am apărut. Deci este o chestiune care m-a aplicat. Mai târziu, când au apărut cărți cum este Micromiracole, să descoperim puterea vindecătoare a enzimelor, Helen Cutler și scriu alții, apare Hiromishimia de care vorbeai înainte și scrie că această carte Enzima Întineririi. Și o să desconspirăm și din această carte am extras câteva fraze, o să le citesc direct, da? Pentru că erau lucruri pe care nici eu nu le știam, dar n-ai de unde să le știi pe toate. Da. Ceea ce e important este că e bine să culegem informații din toate părțile și să vedem cât de importantă este această particulă numită enzimă, nu, care sunt substanțe complexe, molecule, nu? Ele molecule sunt proteine, da, proteine care au această capacitate de a fi un fel de catalizatori în organism, exact, pentru toate reacțiile, exact, respective și pentru, da, a continua reacțiile de degradare a hranei care o introduci în organism, a distrugerii toxinelor și așa mai departe. Iar aici trebuie să ne gândim că există peste 5.000 de tipuri de enzime, deci aici noi trebuie să ne gândim la niște centrale atomice, da, pentru că ele creează energia de care organismul are nevoie. Și aici trebuie să ne gândim în complexitatea lor cu aminoacizii, cu vitaminele, de care omul nu poate să trăiască. Deci ele trăiesc în viu, da, ca să spunem. Da. Iar aici este problema că cu timpul organismul nostru nu mai secretă aceste enzime. Da? Îmbătrânește și atunci și secreția lor este redusă. Atunci organismul are nevoie de enzimele exogame, cele din exterior. Deci, tu ai venit cu un complex de produse care le înlocuiesc, de produse enzimatice care înlocuiesc enzimele care se alterează, se distrug, mor, nu? Cum putem să le spun? Produsele care le-am făcut eu și pe care tot ce am făcut de-a lungul anilor, un lucru trebuie făcut, că n-am făcut decât pe produse ecologice, pentru că enzimele sunt în mare măsură degradate de către substanțele și unele din ele dintre cele mai bune și atunci capacitatea lor sunt distruse de către ierbicide, insecticide, de către toate substanțele chimice cu care se tratează aceste plante când sunt să crească. Da, da, da. Adică și din acest punct de vedere, e o chestiune, am făcut, de exemplu, la lucernă, despre care o să vorbesc, pentru că este cu totul deosebit sistemul enzimatic al lucernei și ce conține lucerna este de-a dreptul numită în antichitate alfa-alfa. Am făcut pe ea o treabă și am făcut diferența între lucerna tratată și lucerna bio. Și aici am constatat diferențe majore în ceea ce privește aceste substanțe. Foarte multe din enzime le degradează și nu numai enzimele. E foarte interesant că cu ocazia asta, mai târziu, s-a și stabilit legătura între enzime și vitamine. Pentru că, de exemplu, lucerna conține absolut toate B-urile, de la B1 la B12, inclusiv și acum și B13 și B17. Și ai nevoie de sus până jos. De sus până jos, da, de toate. Chiar aici aș vrea ca să citez un text important din ceea ce spune acest doctor Hiromishinia, dar unde fac un prim plan ca să arăt telespectatorilor?
Da. Această carte foarte importantă, Enzima Miracol, acest navetist, așa cum face o naveta București-Constanța, așa face el naveta New York-Japonia. Japonia, da. Dar eu vin aici la București să fac cu tine emisiuni și clinica mea la Constanța. Da, dar el împlinește anul ăsta 103 ani și încă da. Și tatălui a fost un om care s-a ocupat de aceste studii. Ca și... medic însă trebuie spus că toată viața lui n-a consumat niciun medicament de sinteză. Da, de la 19 ani te completezi. Da, exact. E o viață, da. Așa e. E, pentru că mulți spun, domnule, păi dacă nu e chimicale, că dacă nu... Asta e o prostie care s-a aruncat în negura sălbatică a timpului și cu asta basta, asta este. De aici vreau ca să scot în relief ceea ce spune Hironișinea după ce își terminase rezidențiatul. Și zice, fără enzime nu putem trăi, nu ne-am putea hrăni, digera alimentele, nu am putea gândi, nu ne-am putea mișca. Unii susțin că enzimele digeră chiar și unii susțin că enzimele digeră chiar și cancerul. Deci asta înseamnă că de fapt avem nevoie la orice, indiferent lipsa dacă lor duce la cancer. Exact, exact, exact. Iar trebuie să ne gândim că abuzul de chimicale pe care le consumăm de zi cu zi, tocmai îți distrug enzimele. Îți distruge, înainte de toate, ca să spunem, până la ficat, îți distruge stomacul și trebuie să ne gândim că stomacul e un organ principal din punctul ăsta de vedere. E un coș acolo, în primul rând. E un coș al gunoiului. Ficatul este, e laboratorul. Este locul de unde pleacă toate bolile în organism. Da. Deci, din punctul ăsta de vedere, putem spune că și în obezitate, în problemele cu colesterol, în constipație, cum ai zis, cu produsul ăla care s-a născut din greșeală. Vedem că e și găina la, bună la ceva, nu? Da. Din punctul ăsta de vedere, eu știu că tu ai fost și premiat. Da. Premiile pe care le-ai luat au fost în baza acestor analize pe care le-ai făcut, că de fapt, făcând analize, ai făcut și produsul sau produsele, gama de produse. De exemplu, un produs despre care vreau să vorbesc puțin de el acum, astăzi, este vorba despre larva albină. Larva albină, acum 4 ani de zile, a luat la Bruxelles premiul de calitate și consensul națiunilor ca cel mai interesant produs. Pentru că eu am plecat de la o chestiune foarte interesantă. Pentru că larva de albină și respectiv larva de trântor din ziua a 7-a este un amestec de proteine și enzime, enzime de toate felurile, care nu sunt direcționate niciunde. Din ziua a 7-a albina începe să apară capacul să-i pară, și să înceapă să apară scheletul trântorului și așa mai departe. Și atunci am studiat foarte mult această treabă și am găsit că larvele de catare sunt numai produse enzimatice care urmează ulterior să formeze stomacul albinii, să-i formeze aripile, să-i formeze tot acul și așa mai departe. Deci toate aceste lucruri m-au impresionat teribil și am luat această larvă, am studiat-o o perioadă destul de lungă de timp și am găsit că atunci mi-am dat seama că trebuie să o pun și să reușesc, asta a fost cea mai mare, de aici am luat premiul ăla de calitate deosebit, uh-huh. Pentru că a trebuit să fac stabilizarea, deci ăla este stabil când este acolo. În 24 de ore, imediat această compoziție care este, sunt substanțe vii, practic, toate astea, mor. Ei bine, în momentul în care am reușit afară să o pun și am făcut tot felul de încercări, am găsit că anumite componente din spirulină și din uleiul de cătină reușesc să o stabilizeze și să o acopere încât ea rămâne valabilă 4 ani de zile. Am făcut pe urmă teste clinice cu toate reașele, am rămas cu atare. Și așa am făcut larva albina, care acum e greu să-i spui cuiva că larva albina este un produs care are
o grămadă de proprietăți. Echilibrează sistemul nervos central, pentru că are... E un tonic general. Optimizează funcția sexuală. De ce? Pentru că stimulează tot sistemul hormonal. Are sistemul nervos central și susține cu foarte multă putere reiterarea, revenirea, adică acelei oboseli care ți apare la un moment dat, se înlătură cu foarte multă ușurință dacă iei acest produs. Capacitatea de concentrare a celui care ia este... Am făcut un test acum 4-5 ani cu ajutorul unui profesor la o școală. Capacitatea de concentrare. Cei care le dădeam acest produs pus la capsule și așa mai departe, la elevi, toți erau atenți și nici unul nu mai vorbea cu celălalt și asculta profesorul. Deci acționa și ca o lecitină. Exact. Acționa ca atare. Și ce e cel mai important lucru este că dacă o iei cu regularitate, sistemul imunitar este foarte bine protejat. Protejează sistemul imunitar. Și, cum să spun, este o chestiune, că sistemul imunitar înseamnă că ai vitaminele A, D, E, F, K toate în tine și toate B-urile ca să poți să ai un sistem imunitar complet. Ei, combate procesul de îmbătrânire. Aici, pentru că e o chestiune, mă rog, mai puțin cunoscută, viața unei celule este de 6 ani. De fapt, ea ar trebui să fie 7, dar de regulă se duce la 6. Că cifra 7 nu e întâmplătoare. Duminica este a 7-a zi, Creatorul, săptămâna are 7 zile, la 7 ani te duci la școală, la 14 ani terminai prima, acum, mă rog, ne-am modernizat noi, la 21 plecai în armată. Și abia după ce erau 4 astfel de cicluri, ajungeai să ajungi la maturitate. La o maturitate, la maturitate. Da. Frumoasă conexiune. Este foarte și interesant că toate astea trebuie să ții cont de ele, că natura așa este, ea ne-a creat, ea ne-a făcut și noi trebuie să o respectăm și ca atare. Pentru că... Din păcate o defrișăm. Din păcate, exact asta da, este termenul. Din păcate o defrișăm și totodată trebuie să ne gândim că de fapt și medicina ne înșeală pentru că este speculativă. Vezi, când vorbești cu doctori și cu diversi, cu anumiți doctori, ca să spun așa, ei practic nici nu cunosc ce înseamnă enzimele, dar să-i spui de categorie de produse enzimatice, nici nu mai vorbim. Aici este un... suntem într-un deficit informațional la facultate. Orică nu se vrea, ori eu din punctul ăsta de vedere... Cred că este o legătură ruptă între academie și instituția universitară. De ce spun asta? Vezi că noi ne întâlnim de multe ori la Academia Română, da? Unde acolo vin fel și fel de profesori, academicieni, da? Și ceea ce noi vorbim acolo, inclusiv de statine și inclusiv de alte și alte probleme, dar la facultate nu se predă. Oare de ce nu există o astfel de prietenie intelectuală între ceea ce vorbim la academie, întrunirile noastre, și ceea ce se predă la facultate? Oare nu este legat tocmai și de această problemă de monopol al industriei chimico-farmaceutice și unde aici colcăie mafia? Nici nu trebuie să spui oare. Este clar că este cuvântul ultim care l-ai spus, mafia joacă rolul principal în toată treaba asta. Pentru că dacă ceea ce mi-ai spus acum și ceea ce am vorbit până acum s-ar aplica și ar dispărea aceste producții de medicamente de care vorbeai, printre care spuneai de statine, am mai discutat noi despre ele, care i-am spus și pot să demonstrez oricând că nu au făcut niciodată niciun bine și fac numai rău. Și tot de la japonez. Vine că tot acum aici Hiro Nishinia e un japonez de bună calitate. Da. De tot el asta spune. Tot spune foarte clar. Și arată și de ce.
Adică este foarte clar că nu se dorește la această etapă și eu nu pot să-i condamn, mai ales pentru că principal lucru ar fi să facă ceea ce spuneai înainte, să înceapă cu școala și formă să pretinzi. Exact, exact. Pe când acum eu nici măcar nu pot să-l acuz pe un medic că nu vrea să prescrie produsele respective. Că e foarte greu să-i spui, punea că este, de exemplu, un produs cum este ăsta, pentru activitatea inimii te duci de acum la un medic și pentru palpitații sau pentru altceva îți dă un produs de miri cu care nu știi ce produs, ce da, face. Da, dar însă și el afectează organul exact. Pe care vrei să-l tratezi. Ori, de exemplu, acest alfa, adică acest produs Larvalbina, fără discuție, reglează toate funcțiile cardiace, reglează modul de comportament al musculaturii cardiace, transmite aceste semnale absolut peste tot și declanșează așa ceva. Deci este foarte greu de crezut. Și mai un singur lucru vreau să mai adaug la treaba asta, că acest produs este un protector hepatic de mâna întâi. Adică dacă cineva ia are probleme cu ficatul, de orice fel de probleme, chiar de hepatite, de toate tipurile, și îl ia cu regularitate, va constata că treptat scapă de așa ceva. Da. Dragi telespectatori, vreau să ne relasăm cu Niska Iva muzică. Bineînțeles că la noi se vede numai muzică de calitate, informații de calitate care nu prea găsesc pe ori și unde. Și aici trebuie să vă spun că nu e bine să mutați pe alte canale, pentru că vom pătrunde în acest univers al enzimelor, vom vorbi și de o scurtă clasificare a enzimelor, pentru că la urma urmei nu ne jucăm medicina, adevărata medicină, și ne referim la medicina naturopată, de la enzimă pornește, de la aminoacizi, da? În care împreună, deci de la proteine, și aici o să vorbim și puțin despre proteine și despre rolul lor asupra organismului. Vă relaxăm, dragii telespectatori, floare de iris cu iris.
ultima oară și mai tare că puteți să anunți. Ia cândă! Mulțumim din inimă pentru tot.